de ce ar trebui să ne preocupe ideea asta de brand personal? Păi, prima idee foarte simplă care se leagă de definițiile propuse de tine, Luci, e ideea asta că noi avem un brand personal, fie că vrem, fie că nu. Cum noi am definit brandul drept totalitatea percepțiilor pe care un public le are despre un subiect și în branding personal subiectul e un om, de la prima noastră interacțiune cu o persoană, fie că e live sau online, în mintea respectivei persoane vor începe să se formeze asocieri și percepții despre noi. Așa că, fie că te preocupă conștient subiectul brandingului, fie că nu, de când interacționezi cu o persoană, începi să ai un brand în mintea acelui om și din punctul meu de vedere e mult mai sănătos și util profesional să începi să te îngrijești de el în mod conștient, să fii preocupat de ce percepții lași despre tine în mintea altora. Problema e că sunt oameni care sunt foarte faini, au lucruri valoroase de oferit, fie că sunt furnizori de servicii, sunt medici, sunt psihoterapeuți, sunt psihologi, sunt traducători, sunt fotografi sau altceva, fie că vorbim și de oameni care fac produse, efectiv, sunt bijutieri, se ocupă cu aranjamente florale și așa mai departe și n-auzi niciodată de ei. Uh-huh. Și aici ajunge importanța asta a comunicării brandului, pentru că oricât de bune, de valoroase și de aliniate cu tine ar fi produsele sau serviciile tale, dacă oamenii nu află despre tine, degeaba le faci. Salutare, prieteni! Am ajuns la penultimul episod din sezonul 13 dedicat relației noastre cu munca și până în momentul ăsta eu sper din tot sufletul că am reflectat împreună la subiect, că avem poate o relație mai sănătoasă sau dacă nu avem încă o relație mai sănătoasă cu munca, măcar că avem temele de reflexie importante și necesare care să ne ducă acolo. Ca și la primul episod și la penultimul le zic salutare Lucianei și lui Dorin. Salutare! Salut, Paul, bună Luci, salutare tuturor! Și cu acestea fiind spuse, trecem la tema episodului și anume branding personal în 2025. Înregistrăm noi acest episod. Eu o să vă mărturisesc, Dorin cu Luci știu asta, dar vă spun și vouă că eu când am devenit pasionat și preocupat de educație non-formală și am început să livrez primele cursuri, primele două teme care mi-au fost dragi, pe care am construit materiale și pe care am început să le livrez, au fost public speaking și branding personal. Deci, pentru mine, la 15 ani sau, de fapt, dacă stau să mă gândesc, aproape 20 de când am început, e o revenire la o temă foarte dragă asta cu brandingul personal și am păstrat episodul ăsta spre final, tocmai pentru că, indiferent dacă v-ați găsit până acum sau nu traiectoria profesională aliniată cu voi, ceea ce noi numim ADN vocațional, e foarte important după ce ne-am dat seama care este acest ADN vocațional al nostru, să vedem cum facem să și afle cei din jur ce avem noi valoros de oferit și cum ne marketăm, respectiv comunicăm serviciile, produsele și așa mai departe. Așa că despre asta o să fie episodul ăsta. Așa cum spunea Vlad Guluță și a rămas cu mine într-unul dintre panelurile de la lansarea ADN vocațional, înainte să știm ce suntem profesional, trebuie să știm mai întâi cine suntem. Exact. Și apoi, hopefully, o și comunicăm către ceilalți. Și de la cine și pornim, și anume de la definiție. Am definit noi brandul ca fiind totalitatea percepțiilor pe care un public le are despre un subiect. Iar aici putem să ne uităm la brandurile foarte mari, că uneori o comunicare de brand făcută bine și un brand bine împământenit în mințile noastre poate să facă o suprapunere chiar între percepția asupra domeniului și percepția asupra brandului. Și avem aici exemple precum Adidas, care a devenit aproape substantiv comun. Îmi iau un Adidas, fac un Xerox. Da, mă duc să-mi cumpăr Adidas sau mă duc să trag la Xerox ceva care, iar după cum bine știm, e de fapt un brand, dar care a fost atât de puternic asociat cu
domeniu de activitate încât a ajuns ca în percepția publică să se suprapună. Și o manieră mai poetică și artistică de a îl defini este cea mai importantă bucată de real estate din lume, o bucată sau un colț din mintea cuiva în limba engleză, pentru că este un citat din Sir John Haggerty, este "The most important piece of real estate in the world, a corner of someone's mind". La asta sperăm atunci când facem brand personal. Branding, de fapt, și brand personal în mod specific. Da, exact. Asta vreau să completez, exact. Branding în general și branding personal în mod specific e o percepție despre cineva. Acum, până intrăm în alte întrebări sau teme din episod, eu aș vrea să vă spun, dragilor, că asta e o temă foarte, foarte amplă, sunt nenumărate cărți scrise pe subiect. Eu încă de la începutul episodului aș vrea să vă recomand 3. Cred că au fost și cărțile cu care eu am început studiu pe subiect. La mine, forma de educație formală prin care am trecut a fost o facultate de marketing și nu că aș fi învățat multe despre branding personal acolo, dar în timpul facultății am descoperit cărțile astea și ele sunt așa. Una dintre ele se numește The 22 Immutable Laws of Marketing, cele 22 de legi imutabile, imoabile, nu știu cum se traduce Immutable Laws of Marketing, care cred că este scrisă de Al Ries și Jack Trout, A-L-R-I-S, Al spațiu Rise și Jack Trout. Foarte mișto cartea, cu niște principii extraordinar de valoroase și despre marketing, dar și despre branding. Pe unul din ele chiar l-a numit Lucian, așa anume, cred că se numește The Law of the Mind sau așa ceva, e una dintre legi care spunea că asta poți să-ți dorești și poți să aspiri, să deții un cuvânt în mintea oamenilor. Cum ar fi chestia asta? Să mă duc să fac un Xerox, aș bea o cola iar e un exemplu de băutură pe bază de frunze de coca și nu mai știu ce, care a devenit sinonim în mintea publicului cu bea o cola și când bei un Pepsi, de fapt tot o cola bei. Și pe lângă cartea asta cu 22 Immutable Laws of Marketing, mai sunt The 22 Immutable Laws of Branding, scrisă de data asta de Al Ries împreună, cred că cu Laura Ries, care este fiica lui. Foarte bună și cartea asta, exact în ordinea asta vi le și recomand, deci prima dată cea despre marketing și apoi cea despre branding. Sunt niște principii care mie mi se pare că sunt veșnic relevante și vă vor ajuta cu un start așa conceptual mișto și cărțile astea sunt pline de exemple. Ambele au foarte, foarte multe exemple și de produse și de servicii care au fost branduite bine. Am simțit să fac trimitere la ele la început pentru că noi în episodul ăsta o să vă răspundem și la niște întrebări pe care le-am cules de la abonații comunității Mind Architect și de la cei care ne urmăriți cu ajutorul newsletterului și în rețelele de socializare, dar ce vă vom povesti noi în episod nu e niciun fel exhaustiv, n-ai cum să acoperi o temă cum e brandingul personal într-o oră și jumătate cât va dura episodul ăsta. Așa că vă rog tare de tot, dacă vă preocupă, dacă vă pasionează, să citiți și cărțile. Și mai adaug o a treia resursă pe care o lăsăm și pe ea în descriere alături de cele menționate deja de Paul, și anume în kitul primilor pași de pe adnvocațional.ro există și un episod înregistrat la Stup alături de Monica Jitariuc în care vorbim tot despre branding și cu aplicabilitate în branding personal și în care cu siguranță o să mai găsiți și informații pe care nu le vorbim noi în episodul pe care îl înregistrăm acum. Puteți să o și urmăriți pe Monica, în social media postează mult pe tema asta. Noi vrem să setăm un cadru cu cele mai de bază idei și principii pe care noi le-am găsit și a fi evergreen, a fi veșnic relevante și valabile. Și o să trecem, dragilor, în episodul ăsta prin ce e un brand, ceea ce deja am definit, de ce ar trebui să ne preocupe, cum se construiește la nivel principial un brand, cum comunicăm brandul nostru personal și unde, și apoi o să vă listăm și câteva trăsături universal valoroase de cultivat când vine vorba de branduri personale și o să vă cităm și cercetările de unde vin ideile astea, urmând ca apoi în în partea a doua a episodului să vă răspundem la întrebările primite de la voi. Și acum, în ordinea în care ai menționat și tu cuprinsul pe ziua de astăzi, Paul, de ce ar trebui să ne preocupe ideea asta de brand personal?
Păi, prima idee foarte simplă care se leagă de definițiile propuse de tine, Luci, e ideea asta că noi avem un brand personal, fie că vrem, fie că nu. Cum noi am definit brandul drept totalitatea percepțiilor pe care un public le are despre un subiect și în branding personal subiectul e un om, de la prima noastră interacțiune cu o persoană, fie că e live sau online, în mintea respectivei persoane vor începe să se formeze asocieri și percepții despre noi. Așa că, fie că te preocupă conștient subiectul brandingului, fie că nu, de când interacționezi cu o persoană, începi să ai un brand în mintea acelui om și din punctul meu de vedere e mult mai sănătos și util profesional să începi să te îngrijești de el în mod conștient, să fii preocupat de ce percepții lași despre tine în mintea altora. O să vorbim în a doua parte a episodului și despre autenticitate, despre cât de just be yourself, cât de bine e să fii tu însuți și atât, dar până una alta, primul motiv pentru care trebuie să ne preocupe e că avem unul, fie că vrem, fie că nu. Apoi, al doilea motiv pentru care există branduri de când lumea și pământul, chiar înainte să fi inventat cuvântul de brand și a descrie fenomenul ăsta, existau mărci sau simboluri, nume, simboluri vizuale și ele erau o probă de încredere. Deci o a doua utilitate sau a doua rațiune pentru care merită să ne preocupe subiectul este pentru momentul în care construim branduri, o facem ca să cultivăm încredere. Fie încredere în ansamblu, când vezi un simbol, nu știu, poți să te gândești la Mercedes sau la Rolex sau la ideea de ceas elvețian, care probează încredere, sunt niște asocieri pe care le avem cu subiectul, fie încredere într-un subiect anume, nu știu, Altex, cel mai mic preț sau habar n-am, calitate nemțească, Mercedes sau performanță sportivă și fiecare dintre noi ne gândim la câte o echipă, dar utilitatea pentru care ne apucăm să construim o marcă în general este ca atunci când oamenii sunt expuși la nume și la simbol să simtă încredere în produsul respectiv, în serviciul respectiv sau în branding personal în omul respectiv. Și numărul 3 este că într-o lume în care suntem foarte bombardați informațional și trăim suprastimulare și cognitivă și emoțională, a rămâne prezent în mintea oamenilor cu niște asocieri pe care ți le dorești a le avea, poate să fie un diferențiator profesional foarte valoros. Deci ai un brand fie că vrei, fie că nu. E bine să te preocupe conștient să lucrezi la el și să-l construiești pentru că te va ajuta să construiești încredere și încrederea stă la baza oricărei vânzări, oricărei cumpărări, oricărei negocieri. Și apoi, dacă ți-l cultivi conștient, aliniat cu tine, să reflecte sănătos mixul tău de talente, pasiuni, valori, motivații și trăsături de personalitate, el poate să te și diferențieze într-o piață, mai ales dacă, cum vom vorbi în restul capitolelor, îl construiești bine, îl comunici consecvent, clar și așa mai departe. Paul, eu aici am o întrebare și e vorba despre diferența între brandul profesional și brandul personal și uite, iau exemplul tău care știu că ai preocupare și pentru brandul Mind Architect, dar și pentru brandul Paul Olteanu. Într-un cadru mai larg, eu aud oameni, mai ales oameni care lucrează în companii, Da. de ce să-mi fac eu un brand personal? Și îți recunosc și vă recunosc tuturor că eu, ca angajat corporatist, de multe ori mi-am pus problema asta. Mă identific cu compania, o promovez, am un brand. De ce să mă preocupe și brandul personal? Păi, Dorin, uite, e foarte simplu răspunsul la întrebarea asta și iară mergem la definiție. Și în interiorul unei companii sau în interiorul unei industrii, oamenii vor avea niște asocieri perceptuale legate de tine. Când zic Dorin Boabeș, se vor gândi la niște lucruri și chiar ăsta e un experiment pe care vă încurajez să-l faceți. Puteți, de exemplu, să faceți un Google Form gratis și să-l postați pe Facebook, Instagram, TikTok, pe ce rețele de socializare folosiți sau într-un newsletter dacă aveți o comunitate a voastră și să rugați oamenii să noteze care sunt primele lucruri care le vin în minte când se gândesc la voi, care sunt primele asocieri libere pe care le fac cu voi. Și acolo s-ar putea să fie trăsături de caracter din registru, nu știu, blândețe, căldură, competență, profesionalism sau poate să fie domenii. Să zică PCM, psihologie, neuroștiință, AI, tehnologie, inginerie, project management, dans, habar n-am. Și atunci
Iar, din punctul meu de vedere, dacă simplificăm lucrurile, Dorin, și nu ne gândim la branding ca la un proces de ăsta pe care îl fac numai oamenii care vor să intre în freelancing sau antreprenorii sau sportivii sau persoanele publice, realitatea e că ai o sumă de percepții în mintea tuturor oamenilor care iau contact cu tine live sau online, pe care i-ai întâlnit fizic vreodată sau nu, și ar fi util să înceapă să te preocupe ce percepție lași celor din jur în mod conștient și proactiv, pentru că cumva o să le lași una fie că vrei, fie că nu. Corect. Răspunde, adică adresează ce întrebi tu? Da, foarte punctual. Și mai fac o completare aici, Dorin, la ce a spus Paul, care cred că e în mod special aplicabilă oamenilor care sunt în proiecte antreprenoriale, dar până la un punct cred că poate să fie utilă și pentru cei care fac parte din organizații mai mari, precum corporațiile, și anume că pentru mine ca profesionist e important să văd care sunt punctele de intersecție, dar e la fel de important și să văd care sunt punctele care mă diferențiază în cum arată identitatea mea profesională, respectiv brandul meu personal, în relație cu brandul companiei de care aparțin, care cel mai probabil e că nu se vor suprapune unul la unul, că nu sunt același lucru cu organizația din care fac parte. Și pentru mine e important în dezvoltarea brandului personal ca profesionist să-mi fie foarte clar și care sunt lucrurile alea, că sunt valori, că sunt competențe, direcții sau orice altceva, domenii care îmi aparțin doar mie, chiar dacă nu aparțin și organizației. Eu aici îmi ridică foarte frumos mingea la fileu pentru ce urmează să povestim, că următorul pas este să vorbim despre cum îl construim la nivel conceptual, cum ia ființă un brand, cum se ridică acest real estate, cum se populează terenul viran din mintea publicului țintă cu percepțiile despre noi. Și aici sunt, dragilor, două cuvinte importante și putem după aia să luăm și exemple, cred că astea vor ajuta cel mai mult. Un brand se construiește în primul rând prin ceva numit poziționare, care presupune, dincolo de terminologie complicată, să-ți alegi un teritoriu care ideal, în opinia noastră, este să fie la intersecția între ADN-ul tău vocațional și nevoile pieței. Iar apoi, în teritoriul respectiv, să te gândești foarte, foarte bine cine îți este publicul țintă, așa numitele avataruri de client, și aici membrii comunității ADN vocațional vor avea un live pe tema asta, unde vorbim mai în profunzime de avataruri de client. Vă recomandăm să urmăriți și Thinking Made Visible și pe Mădălina Vasiu, care vorbește despre asta și are și conținut gratuit în social media. Și construind pe ce a spus Luciana mai devreme, în efortul ăsta de poziționare în care eu mă hotărăsc care mi este ADN-ul vocațional, trec prin procesul de a-mi descoperi talente, pasiuni, valori, motivații, trăsături de personalitate, îmi dau seama care sunt direcțiile astea pe care vreau să merg sau care e direcția, dacă e una singură, apoi văd și de ce are piața nevoie la intersecția între ADN-ul meu vocațional și piață, văd ce teritorii să suprapun și în teritoriul ăla mă gândesc bine de tot din toți oamenii care ar avea, de exemplu, nevoie de cursuri. Cui mă adresez eu? Mă adresez numai oamenilor care au foarte mulți bani să vină la ele și fac cursuri din regim din ăsta de 1000 de euro pe programul de formare. De exemplu, dacă sunt trainer sau altceva, fac cursuri pentru publicul larg, dar cu focus pe oameni care poate să plătească câteva sute de lei, fac cursuri doar pentru bărbați sau doar pentru femei, fac cursuri pentru antreprenori la început de drum, fac cursuri în format de 2-3 ore sau de 2-3 zile. Și răspunsul la întrebarea asta cu ce ofer efectiv, care pleacă din ADN-ul meu vocațional și întâlnește nevoile pieței, încep să-ți dai seama când îți definești bine de tot și aceste avataruri de client. Cu cine stau eu de fapt de vorbă. Are sens până aici? Da. Noi am făcut chestia asta și la Mind Architect când am lansat brandul Mind Architect. Am trecut prin procesul ăsta ghidați de Tudor și de Dorin la început. Și am definit niște avataruri și erau persoane care erau pur și simplu curioase de dezvoltare personală fundamentată în știință, erau persoane care își doreau să-și rezolve probleme, să asculte episoade ca să găsească rezolvări la probleme și mai era parcă un avatar
cu un tip de public care era dornic de a afla ce e nou. Nu erau neapărat pasionați de dezvoltare personală sau dornici să-și rezolve o problemă, dar erau așa, trend hunter, să vadă care sunt ultimele, nu știu, informații, fenomene care apar din diferite domenii. La rândul meu, când am început, de exemplu, în zona asta de training, o formă de poziționare a fost în a-mi da seama că, de exemplu, mie îmi plăcea zona asta mult de comunicare sau comunicare fundamentată în psihologie, neuroștiință, în lucruri mai concrete, măsurabile. Și în prima parte a carierei mele, poziționarea a fost foarte mult să lucrez cu mediul business. Mi-am dat seama că din toți oamenii la care aș putea merge sau către care aș putea încerca să vând, la intersecția mixului meu de talente, pasiuni, valori și motivații, e mai potrivit dacă merg către un public corporate, unde încercam să vând odată către un manager sau director de HR sau un lider din business și apoi persoana respectivă sau organizația respectivă trimitea o grupă întreagă sau mai multe grupe la curs, care a fost o poziționare foarte diferită de alți colegi de industrie care erau la fel trainer cu focus pe comunicare sau cu pasiune, cu preocupare pentru zona asta, dar care au ales să facă cursuri cu publicul larg, B2C, business to consumer, să vândă către indivizi. Și astea sunt câteva exemple de poziționare. Deci, recapitulez. Descopere ce e la intersecția între talentele, pasiunile, valorile, motivațiile și trăsăturile tale de personalitate și apoi ADN-ul tău vocațional intersectează-l cu nevoile pieței. În teritoriul respectiv gândește-te foarte bine cine ți-e publicul țintă, testează chestia asta, vezi cum arată avatarurile de client și din tot ce ești și tot ce poți să oferi, alege care e partea pentru care vrei ca oamenii să te cunoască și focalizează-te pe a o comunica pe aceea. Că, uite, aici îmi vine un exemplu frumos cu Luciana, poate vrea ea să-l ilustreze, apropo de pasiunile ei care nu sunt parte din ce comunică public despre ea, cum e pasiunea pentru caligrafie, care e parte din cine sunt eu ca om sau respectiv cine e ea ca om, dar nu e ceva în jurul căruia comunică profesional. Da, sau ceva care mi-am dorit neapărat să facă parte din structura, arhitectura brandului meu personal, așa cum arată el în momentul ăsta. Pe când alte pasiuni ajung să devină și ajung în nucleul ăsta de caracteristici. Super! Și am zis, deci, poziționare drept prim lucru și apoi al doilea lucru important, dragilor, în a construi un brand este procesul ăsta de diferențiere. Să reușești să delimitezi sau să te delimitezi și să reușești să te faci distinct față de celelalte persoane sau companii sau produse din categoria ta în mintea publicului țintă. Și acum diferențierea poate să fie făcută la mai multe niveluri. Și am putea face episoade numai despre nivelurile astea, momentan aș vrea doar să vi le listez. De pildă, diferențierea poate să fie făcută la nivelul produsului sau serviciului oferit. Să faci, de pildă, ceva ce nu mai face nimeni. Să fii prima companie din piață care se ocupă cu cutare lucru. De cele mai multe ori în cărțile pe care le-am recomandat la începutul episodului, oamenii care au intrat primi într-o piață și au ajuns să fie primii asociați în mintea publicului cu respectivul produs sau serviciu au devenit și lideri de piață. Și sunt niște cercetări că, de exemplu, în piețele unde a intrat Toyota prima, Toyota a devenit cel mai dorit brand de mașini japoneze, unde intra Honda prima, Honda a devenit cel mai dorit brand de mașini japoneze, după aia unde intra Pepsi primul era pe locul întâi, unde intra Cola, adică aproape peste tot, Cola era pe locul întâi. Și asta e o diferențiere din perspectiva asta a produsului sau serviciului, dacă faci ceva unic sau rar, respectiv dacă ești primul care ajunge la mintea publicului țintă. Apoi, cred că mai contează foarte mult și momentul în care intri într-o piață, pentru că dacă intri într-un moment în care nu prea sunt mulți oameni care fac ce faci tu, și uite, o să dau un exemplu chiar din sezonul ăsta. Diana Stafie, cu care am avut episod în sezonul ăsta, este una din persoanele care a intrat, cel puțin în piața din România, relativ repede în domeniul ăsta al foresight, future forecasting, anticipat trenduri ale viitorului, mega trenduri, planificarea de scenarii și așa mai departe.
Și de pildă, apropo de branding personal bine făcut, când m-am gândit la o persoană cu care să facem un episod despre joburile viitorului și cum să ne uităm la muncă și la carieră în viitor, Diana a fost între primele persoane care mi-a venit în minte. Și atunci, uite, iată, o pârghie de diferențiere bună să fii între primii care încep să comunice pe domeniul respectiv mult. Sau mai dau un exemplu, ăsta e ceva din viața mea personală, din ce învăț. Eu sunt preocupat de ceva timp, cum sunt mai mulți antreprenori, de AI și cum integrăm AI în ce lucrăm și așa mai departe. Și în România, cineva care mi se pare că face o treabă foarte bună în a se asocia cu domeniul ăsta și produce mult conținut pe care eu îl găsesc valoros pe subiect este Cristian Mezei, care are și o academie, Thrive Nexus se cheamă, în care ajută oamenii să împrietenească cu a folosi AI în business-urile lor și îi dau pe ei 2 exemple că sunt oameni care intră într-o piață educațională de cursuri, de lucruri de felul ăsta de învățare, dar și-au găsit niște domenii, deci s-au poziționat la intersecția între ce le place lor și ce are nevoie piața și apoi au comunicat, și o să ajungem în scurt timp și la comunicare, într-o manieră care i-a ajutat să se diferențieze, să devină distinctivi în mintea publicului țintă. În cazul ăsta, publicul am fost eu. Uite, la produs și la serviciu mai vine un exemplu de diferențiere. Era o vreme în care în România erau extraordinar de puțini psihoterapeuți care să aibă formarea lui Richard Schwartz, asta cu lucru cu părțile. Și cine reușea să se formeze, să devină terapeut cu formare în așa ceva, avea un diferențiator via produs, că era foarte rar. Ca să intri în formarea asta trebuia să participi la o tombolă, cumva era atât de mare cererea că nu primeau pe toată lumea care aplica. Deci diferențiere în produs sau serviciu, diferențiere în momentul în care intri în piață și cât de repede ajungi în mintea publicului, diferențiere după credentialuri, după pedigree profesional sau educațional. Să ai diferite distinții, să fii cel mai bun într-o piață, să fi câștigat premii, să fi făcut o școală cu o reputație bună. Nu? Ați văzut în multe podcasturi, mulți oameni sunt comunicați drept Harvard-trained psychologist sau un MIT-trained engineer și atunci poți să reușești să te diferențiezi din perspectiva acestor credențiale, fie educaționale, fie profesionale, sau să vorbești, de exemplu, cu un programator care a lucrat la Facebook sau Google. Sunt mulți oameni care pe LinkedIn sau în alte medii de comunicare a brandului personal spun ex-LinkedIn, ex-Microsoft, currently doing my own startup sau ceva de felul ăsta. Vezi că asta de credențiale se leagă și la întrebarea mea anterioară și uite, îmi dă claritate că oamenii pe care ai dat exemplu se folosesc de un brand care are deja o recunoaștere. Și aici îmi vine un exemplu foarte bun de a ilustra asta și mai apăsat. Și anume, dacă mergi la o conferință și vorbește CEO Microsoft, e una, dacă merge și vorbește CEO Mind Architect, e alta. Dacă, de exemplu, conferința aia este pentru oameni cu profil tehnic, s-ar putea să fie mult mai interesant să mergi la CEO Microsoft. Dacă conferința aia este în domeniul, nu știu, dezvoltare personală, cursuri, educație, poate fi mai util să vii la Mind Architect. Dacă e un brand de care a auzit toată lumea, cum ar fi că vine și vorbește Elon Musk sau CEO Tesla, s-ar putea, chit că nu te interesează subiectul ăla, tot să fii curios să mergi să-l vezi, pentru că e multă notorietate și notorietatea e un subiect care ajută mult în branding personal, versus să fii foarte bun, foarte de calitate ce ai tu de oferit, să fie de calitate ce ai, dar să nu te cunoască oamenii. Fie numele tău, fie compania pe care o reprezinți, să n-aibă rezonanță. Și asta e o formă de diferențiere. Și mai e una pe care o să construim un pic și spre ultima parte a primului segment din episodul ăsta, și anume fundamentele, diferențierea asta via niște trăsături universal valoroase. Că noi am zis că un brand reprezintă totalitatea percepțiilor pe care un public le are despre un subiect. Și o să vedem că există anumite trăsături pe care, dacă depui efort să le cultivi în mintea publicului țintă, ele în mod universal au tendința să construiască încredere, apropiere, atracție și atunci există și forma asta de diferențiere mai soft, mai tone of voice, mai... Asta voiam să zic, că spre surprinderea noastră a tuturor o să vedem că ele nu au neapărat legătură doar cu componenta de abilități hard, tehnice, doar cu a fi foarte bun la ceea ce facem. Ba, Luciana, mai mult aș construi pe ce spui.
dacă sunt doi oameni care sunt cam la fel de buni la chestiile hard sau sunt în același domeniu, vorbim de doi programatori sau doi project manager sau de doi arhitecți, de cele mai multe ori când componenta hard a diferențierii și a poziționării seamănă, deci au un produs similar, au credential-uri similare, au pregătire similară, marea diferență o face fix componenta asta mai soft. Cum l-am simțit în interacțiune, cum a fost site-ul, cât de repede mi-a răspuns, cât de ușoară a fost interacțiunea, cât de prietenoasă a fost interacțiunea și așa mai departe. Și aici pun accentul pe cuvântul similară, pentru că nici măcar nu trebuie să fie la fel de bună. Absolut. Putem inclusiv, așa cum o să vedeți, să avem două persoane, dintre care unul e poate puțin mai bine sau celălalt e puțin mai slab pregătit. Cu toate astea, dacă scorează foarte bine pe bucata asta care ține mai degrabă de relație, e foarte multă valoare acolo. Da. Și acum am vorbit despre ce este un brand, de ce ar trebui să ne preocupe, cum îl construim și am subliniat cuvintele poziționare și diferențiere. Și acum, odată ce avem un brand conturat, pasul următor e să-l și comunicăm. De ce? E util să-l comunicăm. Aici e o zonă unde mulți oameni încep să nu rezoneze sau să li se pară că eu nu ar fi cazul să fac asta, pentru că li se pare foarte, nu știu cum să-i zic, murdar sau așa, nepotrivit procesul ăsta de a te pune în valoare, de a arăta cine ești, ce faci, ce credential-uri ai, ce experiență ai lumii, ca ulterior să lucrezi cu diferitele segmente din audiență, cu avatarurile alea. Și, dragilor, ăsta este shift-ul de mindset cumva care trebuie făcut. Dar de ce ar fi asta, Paul, din considerente din astea de să nu mă bat cu pumnii în piept? Dorin, cred că e și o chestie culturală la noi cu lauda de sine nu miroasea bine. Aia credeam, că e tot din reminiscențe. Cred că avem o idee cum că dacă ești bun, rezultatele vorbesc de la sine, ceea ce din niște puncte de vedere e adevărat și comunicarea unui brand personal nu o să înlocuiască niciodată substanța unui brand personal, adică poți să comunici foarte bine dacă nu ai nimic valoros de oferit, s-ar putea să păcălești niște oameni o dată de 2 ori, dar cam atât nu o să fie sustenabilă chestia asta. Problema e că sunt oameni care sunt foarte faini, au lucruri valoroase de oferit, fie că sunt furnizori de servicii, sunt medici, sunt psihoterapeuți, sunt psihologi, sunt traducători, sunt fotografi sau altceva, fie că vorbim și de oameni care fac produse, efectiv, sunt bijutieri, se ocupă cu aranjamente florale și așa mai departe și n-auzi niciodată de ei. Uh-huh. Și aici ajunge importanța asta a comunicării brandului, pentru că oricât de bune, de valoroase și de aliniate cu tine ar fi produsele sau serviciile tale, dacă oamenii nu află despre tine, degeaba le faci. Și mai e un aspect trist care ține de cum funcționează memoria noastră explicită, asta conștientă, și anume că ochii care nu se văd la propriu, la nivelul sistemului nervos, se uită. Noi avem nevoie de interacțiune recurentă cu diferite persoane sau cu diferite branduri ca să rămână în mintea noastră și să rămână în mod conștient. Adică eu a trebuit, de exemplu, să văd niște postări ale Dianei Stafie ca atunci când m-am gândit la a face un episod despre viitor să-mi vină în minte. Sau Andrei Stupu e o persoană pe care o urmăresc și eu și Luciana și mai mulți dintre noi, de natură că atunci când ne-am gândit la a vorbi despre relația între piața muncii și tineri și cât de potriviți sau pregătiți sunt unii pentru ceilalți, să ne vină în minte să facem episodul cu Andrei. Deci e nevoie de niște lucruri când vine vorba de comunicarea brandului personal, ca lucrurile valoroase pe care le avem de oferit să și rămână în mintea publicului și publicul să poată să ne aleagă, ca poziționarea și diferențierea să și funcționeze. Mm-hmm. Mai fac o completare aici, Paul, apropo de întrebarea ta, Dorin. Eu vă împărtășesc că mă număr printre acei oameni care se gândesc de 3 ori înainte să comunice ceva și pentru că cred că e foarte important cum facem comunicarea și pentru că cred că în social media există și modele pe care eu le-aș considera așa, nu, în cum se face comunicarea brandului personal.
apropo de asocierea asta între ceva un lucru în care eu nu vreau să mă bag pentru că rezultatele la oamenii competenți vin de la sine. Pentru mine ce a fost foarte relevant aici de integrat, pe de o parte, este că comunicarea e o parte care există în și între noi, fie că vrem, fie că nu. E o calitate a interacțiunilor umane, oricum am dat-o și oricum ne-am uitat la noi ca ființe. Și atunci, dacă nu se întâmplă comunicarea de către noi, se va întâmpla comunicarea oricum și cel mai probabil se va întâmpla comunicarea din alte direcții. Adică dacă vreunul dintre noi are vreo preocupare pentru faptul că, nu știu, oamenii foarte competenți nu ar trebui să facă foarte multă comunicare despre cine sunt ei și cât sunt de competenți, încurajarea mea este faceți-o, pentru că oricum vor fi alți oameni care vor să comunice despre brandul lor și e posibil să nu fie la fel de competenți. Frumos, da. Aici cred că e util și e frumos că ai scos asta în evidență, plus că în cum ne alegem de cele mai multe ori furnizorii, competența, o să și vedeți, e unul din criterii, e ceva ce contează pentru noi în a construi încredere, dar nu numai. Ajungem imediat acolo. Până atunci, suntem la capitolul comunicarea brandului personal. Și am povestit că e important, am vorbit și de ce e important, acum hai să vedem cum ar trebui comunica brandul. Și aici v-am simplificat procesul, dragilor, cu 3 cuvinte pe care la rândul meu le-am învățat și eu de la cineva care a condus un institut de cercetare de piață, care după aia a fost și consultant în strategie și în branding și ele 3 sunt așa. Claritate, să te gândești bine despre ce vrei să fie în mintea publicului tău și să nu lași loc pentru interpretări. Și aici, concret, eu mi-aduc aminte la începutul vieții mele profesionale că bifam foarte prost criteriul ăsta al clarității, pentru că nu mi-era nici mie limpede ce vreau să fac și într-o săptămână spuneam că sunt trainer, într-o săptămână eram om de marketing, într-o săptămână făceam CSR, într-o altă săptămână făceam educație și îmi schimbam constant și site-ul și semnătura din mail în funcție de domeniul pe care îl testam atunci. La un moment dat lucrurile astea s-au așezat, când s-au aliniat și elementele din TPVM-ul meu, ADN-ul vocațional, și mi-am dat seama că vocația mea și cumva ce vreau eu să fac și despre ce vreau să fiu profesional, despre educație. Și atunci am început să comunic constant, clar și consecvent, ideea asta de trainer și coach, de om care te ajută, fie cu training, fie cu coaching, să te cunoști mai bine, să lucrezi cu tine. Vorbesc aici de propria persoană, dar claritatea e importantă pentru oricare dintre noi. Pilonul numărul 2, după claritate, care claritatea pornește de la propria persoană, deci nu e doar despre a comunica clar celor din jur, e despre a ne fi și nouă clar înainte de a începe procesul de construcție. Al doilea element este consistența, să comunici lucruri originale care aduc valoare și care sunt utile publicului tău țintă. Deci odată ce îți dai seama că vrei să fii despre ceva, să creezi conținut și aici cred că cel mai bun exemplu e chiar Mind Architect și cum a pornit și ce a ajuns să facă ulterior. Era în linie cu identitatea mea profesională, cu asta de trainer și de coach. Când am început să construim episoadele, ne-am gândit să fie niște episoade care să aducă valoare, să vină cu chestii care să fie originale, în limba română, să aducă valoare publicului țintă. Și ne-am străduit ca de la sezonul 1 și până la, iată, sezonul 13 să păstrăm ideea asta de consistență, să nu fie lucruri reciclate sau idei care sunt lipsite de valoare. Când spunem originalitate, nu mă refer la faptul că trebuie să inventăm apa caldă sau roata, dar, de pildă, când noi am început să vorbim despre psihologie și neuroștiință, intersecția dintre ele în dezvoltare personală și cunoaștere de sine, în limba română nu mai exista ceva similar în 2019. Și atunci n-au fost idei originale, adică noi le-am inventat, inclusiv, de exemplu, metafora călăreț-elefant, dar a fost original felul în care le-am prezentat, formatul, limba, întruparea lor în realitatea culturală din România și așa mai departe. Am zis claritate, am zis consistență și al treilea C, de la cum comunicăm brandul personal, este consecvență. Consecvența
alături de claritate și consistență, presupune să comunicăm suficient de frecvent și în mediile cele mai relevante pentru publicul țintă, încât să ajungem în memoria lor pe termen lung, în memoria explicită pe termen lung. Pentru că ochii care nu se văd se uită, ochii care nu se aud se uită și atunci comunicarea cu claritate și cu consistență are nevoie a fi completată și de consecvență. Consecvența nu înseamnă să fim picătura chinezească, să publicăm, materiale zilnic sau să spamăm sau să fim pe toate gardurile și pe toate afișele și pe toate rețelele, dar înseamnă că odată ce ne e clar ce vrem să oferim publicului, odată ce ne e clar cine ne e publicul țintă și care sunt mediile unde privește, ascultă, urmărește, să fim suficient de prezenți, poate să însemne săptămânal, poate să însemne de câteva ori pe săptămână, poate să însemne lunar, dacă avem un public țintă mai atent, încât să ne țină minte, să reușim să ocupăm acel teren viran din mintea lui, să înceapă să se formeze percepțiile favorabile nouă care să construiască încredere. Aici, la asta cu consecvența, aș aduce în discuție tot exemplul Mind Architect, că noi de-a lungul timpului publicam vinerea. Exact. Și din comunitate primeam feedback-uri de felul ăsta, băi, abia aștept să apară ziua de vineri că o să fie un nou episod de la voi. Deci era și pe familiaritate, consecvența asta a contat. Claritate, consistență, consecvență. Ăsta e cum. Unde? La unde avem două împărțiri mari și după aia niște subdiviziuni. Răspunsul e online și offline. Acum, online nu are niște subdiviziuni, offline nu are și el diferite medii sau forme, le listăm. În online vorbim pe de o parte despre cea mai importantă categorie de canale de comunicare și anume own media, media pe care tu o deții, care se referă cu precădere la site-ul tău. Dacă vorbim de un brand personal, eu încă de când țineam cursurile astea acum 15 ani de branding personal, recomand foarte tare să cumpărați domeniu cu prenume-nume.ro, prenume-nume.com, prenume-nume ale voastre, pentru că în felul ăsta cumva vă securizați real estate-ul ăsta, spațiul ăsta imobiliar în mintea oamenilor și măcar când cineva vă caută numele pe Google sau când întreabă un AI, că acum avem o nouă formă de a interacționa cu branduri și anume întrebăm Gemini, Claude, ChatGPT sau alte AI, recomandă-mi cei mai buni trainer de PCM din România și e grozav dacă ai suficient de mult conținut încât să fii printre ei listat, de pildă în cazul nostru. Deci, cel mai important lucru la un media, în opinia mea, este să deții un domeniu cu un site cu numele tău, dacă publicul tău este din România cu .ro, dacă publicul tău e internațional cu .com sau .co sau .net sau altceva. E util să începi să cultivi și o formă de rețea, de network sau de mailing list în care oamenii să aleagă să se aboneze ca să poți ține legătura cu ei. Și toți consultanții, inclusiv Monica Jitariuc, pe care vă recomandăm tare de tot în chitul primilor pași, avem un episod cu ea și ea recomanda asta, ea fiind consultant în zona asta de branding și de comunicare, spunea că e util să facem asta tocmai pentru că mediile pe care noi le deținem avem control asupra lor. Poți, de exemplu, mergând la a doua formă de media, poți să fii și pe toate rețelele relevante de socializare pentru publicul tău țintă. Să spunem că publicul tău țintă stă pe Facebook și ai un cont sau o pagină cu foarte mulți urmăritori și acolo să hotărăște într-o bună zi Mark Zuckerberg să modifice algoritmul. Și tu de la niște zeci de mii de urmăritori, să spunem, când postezi ceva, postările tale ajung la câteva sute sau 1000-2000, ceea ce poate fi foarte frustrant. La fel, poți să-ți pierzi contul de Instagram, unde ai strâns zeci de mii, sute de mii de oameni și atunci, în prioritatea 0 din punctul nostru de vedere în branding personal este owned media, un site pe care tu îl deții, un newsletter pe care tu îl deții, tu ai toate contactele, pe care ulterior să-l promovezi în borrowed sau paid media, deci în formele astea de media împrumutate sau plătite, cum sunt rețelele de socializare. Și acolo eu încurajez foarte tare să încercați să aveți toate conturile cu același nume, de exemplu mindarchitect.ro, mindarchitect.ro pe Instagram,
facebook.com/mindarchitect.ro, pe LinkedIn mindarchitect.ro, ca să fie și consistent, consecvent și clar pentru publicul țintă, dar și pentru că cu cât dețineți mai multe conturi pe mai multe rețele care poartă numele brandului, și în cazul brandingului personal, brandul sunteți voi, cu atât vă găsesc mai ușor oamenii. E mai complicat dacă ai un cont diferit de numele tău, dacă ce-ți dorești să scoți în față e propria ta persoană. Deci dacă, nu știu, înainte de a construi brandul Paul Olteanu, dacă făceam un brand de firmă de training, era mai complicat să construiesc brandul firmei de training decât brandul meu personal, și pentru că după orice formă de interacțiune, și o să ajungem ușurel și la punctul numărul 3, la comunicarea offline, am zis online, unde avem owned media, borrowed sau paid media, și o să vorbim imediat și de comunicare offline. La comunicarea offline ce ajută foarte tare e că mereu când vorbești la un eveniment, mergi la o conferință, fie că ești vorbitor, fie că ești în public, oamenii te vor întreba cum te cheamă sau te vei prezenta, o să faci schimb de numere de telefon și dacă vor să se intereseze de tine ulterior, îți vor căuta în principal numele. Dacă deții www.dorinboabeș.ro sau paulolteanu.ro sau lucianabaicea.ro sau .com, când vor căuta numele după eveniment, sunt șanse mari că ajung la tine pe un mediu pe care tu îl controlezi. Așa, fun fact, să știi că mai caută și în timpul evenimentului, Paul, pentru că mi-aduc aminte că am fost la un moment dat la una dintre edițiile Fain și Simplu și în fața mea erau niște oameni care atunci când ai urcat pe scenă au început să te caute, așa că o fac și în timpul evenimentelor. Super! Iată! Și în ce mă privește, că dacă tot ai dat exemplul ăsta, Luci, eu am depus efort încă de acum 15 ani de când predau asta, dacă îmi cauzi numele, ca tot ce apare în prima pagină în Google să fie own media, adică paulolteanu.ro, am cumpărat și domeniul.com, dacă cineva scria din greșeală .com să-l redirecteze tot la ro, eu hotărându-mă că publicul meu țintă e în România, dar și restul paginilor, a doua pagină dacă îmi cauzi numele e Mind Architect, a treia e LinkedIn-ul meu, a patra este pe Instagram-ul meu și după aia încep să apară apariții pe alte site-uri, inclusiv văd Facebook și altele. Insist un pic pe ideea asta pentru că în lumea în care trăim noi, comunicarea online contează foarte, foarte mult și sunt niște lucruri de igienă, dragilor, pe care le puteți face, cum ar fi asta cu a vă cumpăra un domeniu cu numele vostru, că e .ro, că e .com, că e cu cratimă între prenume și nume, că e cu ușoare, nu știu, note de subsol sau ajustări dacă nu e liber domeniul așa cum e, dar e important să aveți asta. Prezența în rețelele de socializare, vorbim despre LinkedIn, Facebook, Instagram, poate TikTok, dacă aveți o parte bună din publicul țintă, din avatarul de client prezent pe rețeaua aia, puteți să fiți și acolo. Și ajungem și la earned media, deci media pe care o câștigi, unde vorbim cu precădere despre colaborări cu publicații, preferabil care au reputație și tracțiune, reviste, publicații online, unde vă încurajez foarte tare când publicați articole sau dați interviuri să cereți la schimb să se pună un link sau mai multe către site-ul vostru sau către pagini din site-ul vostru pe care vreți să le creșteți în motoarele de căutare. Asta se numește Search Engine Optimization. Felul în care Google a ajuns să fie cel mai relevant motor de căutare din lume a fost cu ajutorul algoritmului ăstuia dezvoltat de Larry Page și Sergey Brin, care sunt fondatorii, în care, în esență, asta a fost ideea la origine, creșteau relevanța unui site pe măsură ce alte site-uri trimiteau către el. Prin aceste backlink-uri sau legături care duceau la o pagină. Și eu, de exemplu, când mi-am dorit foarte tare să mă poziționez și diferențiez pe zona asta de public speaking și de branding personal, am dat foarte, foarte multe interviuri în tot felul de publicații, în tot felul de reviste, mai cunoscute, mai puțin cunoscute, și rugam să se pună link pe numele meu, pe Paul Olteanu către paulolteanu.ro și pe public speaking, de pildă, către pagina mea de public speaking din site. Sau pe cuvântul branding personal, când era menționat în articolul respectiv, către pagina de branding personal din site-ul meu. La fel am făcut și cu PCM, PCM sau Process Communication Model și în timp, vorbim aici de niște ani de zile și asta câteodată durează ani,
respectivele pagini ajung să crească și asta îți asigură așa numitul trafic organic, în care tu muncești odată în scrierea respectivului articol, el e publicat pe diferite site-uri sau mai multe articole pe site-uri diferite și în timp, vorbim de ani de zile de obicei, toate aceste, cum să le numim, firimituri pe care le pui pe diferite platforme, în diferite media, ajung să ducă oameni către owned media, către site-ul tău, către forma de media pe care tu o deții. Semințe mai degrabă, că le plantezi, așa? Semințe, foarte frumos, mult mai frumos decât firimituri. Mulțumesc! Are sens până aici că am vorbit mult la unde și la online? Are foarte mult sens. Da, sper că folositor. Da. Bun, și vorbim și despre offline înainte de a merge către trăsăturile universal valoroase în branding. Comunicarea offline, dragilor, este la conferințe, la evenimente unde vă întâlniți cu publicul vostru țintă, în diferite comunități de practici sau asociații profesionale, în mediile, în esență, în care există fie publicul țintă, cu care vreți să stați de vorbă, fie în care vă ajută să fiți ca să vă creșteți brandul personal, mai ales pe criteriile alea de poziționare și diferențiere. Mi-aduc aminte în felul în care m-am străduit conștient să-mi construiesc brandul personal, că la începutul vieții profesionale, în training, când am intrat în zona asta de educație, mergeam la toate conferințele la care puteam, la care eram invitat sau la care plăteam bilet, ca lumea din industrie să mă vadă, ochii care nu se văd se uită, ochii care se văd se țin minte. În timp am început să primesc invitații să vorbesc și depuneam extraordinar de mult efort să am cele mai bune prezentări pe care le puteam eu face, chit că nu primeam niciun ban, pentru că știam că e o investiție în brandul meu personal și am trăit cu încrederea, care într-un final a fost și recompensată cu rezultate, că vorbitul ăla mult gratis, în timp, o să ducă la bună reputație, la încredere și ulterior și la conversie comercială, ceea ce s-a și întâmplat. Dar subliniez, ca și în discuția despre antreprenoriat din episodul anterior, că lucrul ăsta durează. Construcția unui brand personal nu se face în câteva luni, sau cel puțin nu se face în câteva luni dacă n-ai foarte mulți bani de investit, dar dacă o faci sustenabil, cu claritate, cu consistență, cu consecvență, cu un public țintă bine definit în minte, cu alinierea între ADN-ul tău vocațional și ce are piața nevoie, în timp merge și merită. Deci tu știai la momentele în care participai la aceste conferințe și făceai eforturi, explicit, băi, asta o fac pentru construcția brandului. Știam ce-mi doresc dorind să obțin din asta. Aici trebuie să dau credit un pic. M-a ajutat foarte mult programul Erisma, pe care eu l-am parcurs, am împărtășit în sezonul 10. Eu am fost la o școală de leadership creativ când eram în anul 2 de facultate și acolo am avut un curs de branding personal predat de Cosmin Alexandru, care noi avem și niște episoade despre performanța echipelor pe canalul de YouTube, dacă vor oamenii să le vadă. Și Cosmin, la momentul ăla, el condusese GFK, Institutul de Cercetare de Piață, avea o firmă de consultanță în branding și strategie și cursul ăla pe mine m-a ajutat foarte tare. Și de la momentul cursului, deci din anul 2 încolo, mi-am dat seama că de la cum arată fotografiile cu mine din online, la cum arată site-ul meu, la pe ce teme scriu, e foarte util să mă preocupe conștient chestia asta, plus că la mine traiectoria profesională inițială era asta la intersecția cumva între psihologie și marketing sau comunicare și psihologie. Pe mine mă preocupau ambele domenii. În timp am ajuns mai mult să merg în zona de psihologie, neuroștiință, că m-a pasionat domeniul, dar la început citeam multe cărți despre marketing, citeam multe cărți despre branding și le-am recomandat pe alea două la începutul episodului, că alea chiar au făcut diferența pentru mine. Așa că a fost cu intenție, Dorin, n-a fost neapărat cu claritatea în cât timp și la ce o să ducă. Dar a fost cu intenție și cu metodă. Am înțeles. Înainte să trecem la întrebările pe care noi le-am primit de la public, cred că merită să tragem așa niște concluzii care ar fi niște trăsături universale valoroase. Perfect de acord. Noi am zis așa, a început Luciana cu a defini un brand personal și a spus că un brand reprezintă totalitatea trăsăturilor pe care un public le are despre un subiect. În branding personal, subiectul suntem chiar noi
Și acum întrebarea frumoasă e dacă există totuși niște trăsături dincolo de individualitatea noastră, că unul e cald și blând, altul poate să fie carismatic și incisiv, altul poate să fie misterios și calm, altul poate să fie un mix între ele, dacă există totuși trăsături care sunt universal valoroase. Și răspunsul, dragilor, cu 3 elemente de cercetare e că da. Și eu o să vă prezint așa, pe scurt. Deci există multe lucrări despre ce ne ajută pe noi să avem încredere în diferite persoane. Noi avem și un masterclass pe care îl găsiți pe site la mine, pe paulolteanu.ro, despre încredere și colaborare și acolo vorbim pe larg despre ele. În episodul ăsta vă prezentăm 3 și ele sunt așa. Numărul 1 e o lucrare științifică care se numește Dimensiunile universale ale cogniției sociale. Din memorie sunt 3 cercetători care au făcut lucrarea asta, Susan Fiske, Peter Glick și Amy Cuddy, cred că sunt cei 3, în care ei au încercat să evalueze care sunt primele lucruri la care noi ne uităm când întâlnim pe cineva nou ca să ne hotărâm dacă avem cumva încredere sau nu. Și au descoperit că cele 2 coordonate pe care le evaluăm ultra rapid, vorbim despre câteva milisecunde, secunde de la momentul întâlnirii, sunt căldură, respectiv competență. Căldura se referă la dacă persoana aia ne dă sentimentul că ne vrea binele sau nu. Și aici vorbim despre deschidere, sinceritate, zâmbet, postură deschisă. Dacă verbal, non-verbal, paraverbal ne dă sentimentul că ne vrea binele, competența sau puterea, mai bine zis, că în cercetarea lor se numea power, am impresia, sau competence, se referă la dacă poate să ne facă bine sau rău. Dacă persoana respectivă are statut, are resurse, are cunoaștere, are forță fizică, are încredere în sine, deci trăsături mai degrabă subscrise abilității omului ăluia să livreze pe task. Căldura este un nucleu care se referă la dacă omul ăsta vrea să-mi facă bine sau rău, competența sau puterea dacă poate să-mi facă bine sau rău. Și din ce mi-aduc aminte, sunt completate și de alte cercetări Da. care spun că aceste trăsături la auditoriu se evaluează foarte repede, nu? În termen de milisecunde. Da. Exact. Și în masterclass-ul de care vă vorbesc, pe care îl găsiți și pe mindarchitect.ro și pe paulolteanu.ro, vorbim și despre restul cercetărilor, că nu ne ajunge spațiu sau focusul episodului ăstuia să le adresăm pe toate. Acum, în episodul despre branding personal se cade să vorbim și despre carismă un pic și aici este o lucrare, o carte scrisă de Olivia Fox Cabane, așa se scrie numele, care se numește Mitul Carismei, The Charisma Myth, în care ea vorbește despre 3 clustere de trăsături pe care dacă reușim să le arătăm, să le cultivăm, o să ne perceapă cei din jur drept carismatici. Predând și cursul de public speaking și cel de branding personal și făcând des trimitere la ele, aș spune că se cam aplică asta. Dacă mă gândesc și la peisajul nostru public din România și internațional, eu pot să spun că rezonez și din practică și din, trăit empiric al lor, nu doar din teorie, și ele sunt așa. Prezență, care cumva se referă la spontaneitate, creativitate, să-i dai omului sentimentul că ești acolo cu și pentru el, că nu-ți fuge atenția, că ești, trup și suflet cu interlocutorul. Aici îmi vin în minte exemple gen Obama, care era un interlocutor pentru cei cu care stătea de vorbă foarte prezent, care dădea sentimentul oamenilor că e 100% acolo cu și pentru ei. Bill Clinton mai era unul dintre oamenii care primea feedback-ul ăsta și noi nu vorbim despre caracterul lor sau despre, dacă au fost oameni buni sau mai puțini, vorbim despre dacă puteau proiecta carismă sau nu. În carte, Olivia Fox Cabane dă exemplu lui Marilyn Monroe, care le bifa pe toate 3. Și ăsta e primul, prezență. Al doilea este putere. Și vedeți că iar am ajuns la unul la care am făcut trimitere și mai devreme, competență sau putere în Universal Dimensions of Social Cognition, și avem putere și în Charisma Myth de Olivia Fox Cabane. Puterea se referă la ambiție, determinare, incisivitate, postură,
a umple spațiu, a vorbi cu încredere, a ocupa fizic și fonic spațiu. Nu vorbim despre agresivitate, atenție, deci componenta asta de putere nu se referă la a fi agresiv, se referă la a fi puternic, la a proiecta sentimentul ăsta de încredere în tine, de calm, de așezare și aici, dacă vreți, puteți să vă gândiți, tot așa, Obama e un om care le avea pe toate trei, putea să proiecteze și energia asta de competență, de știe ce spune. După ce o pun și pe ultima pe masă, o să vă și invit să dăm exemple de oameni care pe unele le aveau și pe altele nu prea. Și pe lângă prezență și putere, spune ea a treia trăsătură, care de altfel e și un complement indispensabil pentru putere, este căldură. Respectiv, energia asta blândă, grijulie, atentă, care să dea publicului țintă sentimentul că îți pasă autentic de ei. În cursul de public speaking noi le și asociem niște propoziții și spunem așa: prezența este te ascult pentru că simt că ești aici pentru mine, puterea este te cred pentru că ai argumente și căldura e te urmez pentru că simți că îți pasă de mine. Și ea ce susține în carte e că oamenii care reușesc în brandul lor personal, în prezența lor publică, să le proiecteze pe toate trei, sunt persoanele pe care noi le percepem carismatice. Că tot de exemplu cu Obama mi se pare că e cel care le arată pe toate trei. În comparație cu Trump, de exemplu. Nu știu dacă am voie să zic public chestia asta. Da, de ce să n-ai voie? Sigur, putem să dezbatem. Că la Trump, de exemplu, eu nu observ căldură. Da, și uite, mai dau și eu un exemplu aici de instanțe care nu se pupă cu toate trei, de persoane. Și mie mi se pare că Obama, și el și ea, și Barack și Michelle, le probează pe toate trei. Eu le-am citit și biografii, le-am urmărit multe discursuri de ale lor și absolut mi se pare că le au. Aș da exemplu ăsta cu Putin, care, de exemplu, proiectează foarte multă putere, dar nu prea proiectează nici prezență, nici căldură, sau căldură sub nicio formă, și atunci oamenii care proiectează multă putere, dar puțină căldură, sunt oameni de care poți să te temi, poți să-i respecti, dar nu prea îi placi. Nu-i urmezi, propriu zis, dacă ne uităm la frazele. Sau îi urmezi de frică, nu de drag. Îi urmezi pentru că ți inspiră mai degrabă teamă sau consecințe adverse dacă nu o faci, versus te inspiră și din drag față de ei, din, nu știu, rezonanță față de ei ca persoană îți vine să-i urmezi pentru că simți că-ți vor binele. Și uite, și în peisajul nostru, dacă vă gândiți la Traian Băsescu, cu toate minusurile lui, el reușea cumva, mai cu chiu, mai cu vai, ele cam avea pe toate trei. Arăta și prezență foarte multă la capitolul spontaneitate, ghidușie, jucăușenie, scora foarte bine. Putere, avea incisivitate, mergea pregătit la întâlniri, știa ce spune de cele mai multe ori și, fără să putem evalua cât de adevărat era, arăta și căldură în unele momente. De la dragă stolul, la stau așa și mă gândesc câteodată ce blestem pe poporul ăsta că după 20 de ani trebuie să aleagă între doi foști comuniști ca noi. Băsescu trecea pe la toate trei trăsăturile astea și este unul dintre oamenii din spațiu public care a câștigat toate întrecerile la care a mers, cu toți contracandidații, că vorbim de primărie, de președinție, de referendum. Încă o dată, nu vorbesc despre calitatea umană, nu vorbesc despre intenții, că nu sunt în măsură să fac asta, dar din perspectiva a ce vorbim noi aici, le avea pe toate trei. Și, dragilor, ultimul, ca să mergem apoi la întrebările voastre, ultima colecție de trăsături universal valoroase, care este de data asta susținută de un studiu făcut în 2019 pe 87.000 de oameni, de doi cercetători numiți Jay Zenger și Jay Folkman, îl găsiți în Harvard Business Review, se numește The Three Elements of Trust, cele trei elemente ale încrederii, și aici cei doi cercetători au studiat rapoarte 360 de la 87.000 de lideri și au descoperit că cei care erau percepuți drept de încredere de colegilor, de subalterni, de ceilalți colegi din echipă și din organizație, aveau trei trăsături și astea sunt următoarele. Number one, relații pozitive, care se referă la dacă simt că îmi vrei binele.
dacă vorbești onest, dacă adresezi subiecte care sunt importante pentru mine, dacă văd la tine că adresezi subiecte care sunt importante pentru mine, public țintă. Deci, relații pozitive merge mână în mână cu căldura din prima cercetare prezentată și cu căldura din mitul carismei al Oliviei Fox-Cobain. Apoi, a doua trăsătură este asta cu buna judecată sau competență sau expertiză, care se referă la competență și pilonul putere. Vorbim despre dacă ai argumente pentru ce spui, vorbim dacă te simți sau probezi că ești bine pregătit, ești competent, ai credential-uri, ai cuvintele la tine, dacă ai track record, dacă ai bună reputație, toate astea se subscriu componentei de bună judecată. Dacă atunci când apar, de exemplu, detractori sau păreri diferite, dacă le poți ușor răspunde celor care au păreri diferite de tine și așa mai departe. Ăsta e pilonul competență sau bună judecată și surpriză, pilonul numărul 3, despre care am mai vorbit noi un picuț la segmentul despre comunicare, consecvență, adică dacă probezi ceea ce vorbești, englezesc cu walking the talk, dacă ești un exemplu pentru lucrurile pe care le predici, dacă faci ce promiți, dacă onorezi angajamente și, în esență, dacă oamenii se pot baza pe cuvântul și pe acțiunile tale. Așadar, dragilor, indiferent cum vă arată mixul de talente, pasiuni, valori, motivații și trăsături de personalitate, ce v-am prezentat în segmentul ăsta cu trăsături universal valoroase, vorbim despre căldură și competență în prima cercetare, prezență, putere, căldură în cea de-a doua și relații pozitive, bună judecată, consecvență în cea de-a treia. Ăsta e un cluster, o serie de trăsături grupate în nuclee care sunt valoroase, ajută în a cultiva încredere și atracție, indiferent de context. Ei, și acum trecem la întrebări. Dacă mai sunteți cu noi, doamnelor și domnilor, acum vă răspundem la tot ce ne-ați trimis sau cât mai mult din ce ne-ați trimis. Și dacă nu mai sunteți, oricum noi răspundem la întrebări. În episodul următor puteți să-l ascultați pe bucăți și chiar vă încurajăm de altfel. Dacă simțiți că trebuie să stați un pic cu tot ce ați auzit până aici, aveți nevoie să lăsați informația să se așeze, asta e frumusețea podcasturilor, că le puteți relua când aveți nevoie. Treceți prin timestamp-uri, opriți-vă la întrebările care sunt cele mai relevante pentru voi. Noi am încercat, la fel ca în fiecare episod de până acum, să adresăm pe cât posibil toate întrebările pe care ni le-ați pus, chiar dacă uneori am încercat să cumulăm mai multe. Și prima întrebare e tot despre începuturi, Paul, și este: care sunt primii pași de întreprins pentru cineva care n-a lucrat deloc până acum la aspectul brandingului personal, dar vrea să înceapă? Și voi presupune, nu am informația asta, dar fac o presupunere că vorbim despre o persoană care are deja niște competențe, un portofoliu, există deja un istoric profesional la care să facă trimitere. Foarte concret, primul lucru înainte de a ne apuca să ne construim un brand în mod conștient este să fim siguri pentru ce vrem să-l construim. Adică dacă e la alinierea aia între talente, pasiuni, valori și motivații sau nu. Pentru că un lucru foarte contraproductiv e să te apuci să comunici public, mai ales în mediile alea pe care nu le controlezi. Deci dacă nu vorbim despre owned media, unde poți să schimbi descrierea, poți să schimbi cine ești și ce faci ușor, dar dacă începi să apari în podcasturi, dacă începi să apari în reviste, să vorbești la evenimente și ai început să o faci într-o calitate care nu ești sigur că este în ADN-ul tău vocațional, s-ar putea peste 2 sau 3 ani să faci ceva complet diferit, s-ar putea să fie bine ca prima dată să te gândești bine de tot dacă despre asta vreau eu să fiu și despre asta vreau să mă proiectez în mintea celorlalți. Iar apoi foarte concret, după pasul ăsta unde cursul de pe adnvocațional.ro vă poate ajuta sigur să identificați despre ce vreți să fiți, pasul următor foarte practic, Luci, este ăla cu diferențierea și poziționarea, să-ți dai seama la intersecția între ADN-ul tău vocațional și ce are nevoie piața, unde vrei să te așezi, și acolo încurajez foarte tare să vă ajutați de mentor, de coach, să stați de vorbă cu oameni din piață, să testați ipoteze înainte să vă apucați să construiți produse sau servicii, cum ziceam, cu formulare online, să verificați cu publicul țintă că chiar au nevoie de ce vreți să le oferiți.
și să vă și dați seama cine e publicul țintă și foarte pragmatic să cumpărați domeniile alea cu prenume nume.ro, prenume nume.com, ele nu costă mult și sunt valoroase indiferent despre ce veți vrea să vă construiți brandul și apoi prezența pe cele mai relevante rețele de socializare, dar atenție, pe cele mai relevante rețele pentru publicul vostru țintă. Deci prezența pe acele earned sau borrowed media merită luată în calcul după ce vă e clar care e publicul țintă cu care vreți să stați de vorbă. O altă întrebare care e legată de asta cu primii pași sună așa. Cum poți face branding personal la început de cale cu un buget limitat în acest scop? Și Păi, uite așa. înainte să răspunzi tu, eu cred că deja am dat niște hinturi, dar uite, tot ziceai de cumpărarea site-ului. Prin buget, eu aici aș pune și bugetul de timp. Oh, ce frumos, Dorin. Mulțumesc. Pentru că, iarăși, nu e un cost enorm ca să-mi cumpăr un domeniu și mi l-am cumpărat, însă bugetul de timp este ceva ce n-am luat în calcul. Da, sunt foarte de acord cu tine și uite, dau un exemplu personal aici. Eu cred că e bine tot gândindu-vă și ajutându-vă de instrumentele recomandate și de la ADN vocațional și din ce mai găsiți pe internet, să vă dați seama și ce fel de mediu de comunicare al brandului e cel mai bun pentru voi, pentru că eu când am început să mă ocup, de exemplu, de cursuri de educație non-formală, de public speaking, branding personal, mi-era destul de clară ideea asta, trebuie să-mi dau seama despre ce vreau să fiu în mintea publicului, să mă poziționez, să mă diferențiez de ceilalți oameni care fac ce fac eu, să comunic cu claritate, cu consistență și cu consecvență, dar scrisul nu este, de pildă, o metodă de comunicare aliniată cu punctele mele forte sau cu personalitatea mea. Îmi ia foarte mult să scriu ceva. La momentul la care eu începeam să fac asta acum 15-20 de ani, nu prea aveam alte opțiuni, cel puțin în online, decât scris. Nu existau podcasturi, la televizor n-aveam acces. Și atunci am scris, dar am scris de nevoie, nu de voie. Ce vă spuneam? Dat interviuri, pus link-uri către paulolteanu.ro, către pagina de public speaking, de PCM, de branding personal. Deci a fost efortul ăsta. Și ce vă încurajez tare acum că sunt foarte multe medii disponibile și producția orice e mult mai simplă, este să alegeți un mediu aliniat cu voi. Pentru că la buget, într-adevăr, nu costă mult să îți cumperi un domeniu sau să-ți faci un site. Acum, uite, a fost o surpriză foarte mișto, nu mă așteptam, dar Sore, de exemplu, cu care avem episod în ADN Vocațional, îl găsiți în podcastul ADN Vocațional sau pe YouTube la Mind Architect, ea își face singură site-urile. Ea instalează temele, WordPress-ul, magazinul virtual și le face singură. Și asta vreau să dau ca exemplu, că s-ar putea și când vă uitați așa la oameni drept modele, ia uite, are un brand, are sute de mii de oameni care o urmăresc în online, își permite fără probleme să-i facă altcineva site-ul, e și îl face singur, nu pentru că n-ar putea plăti, ci pentru că îi place să facă asta. Și atunci e bine să vă gândiți și la timp și la ce resurse aveți materiale și de competență și să găsiți mixul între ele care merge pentru voi. E foarte ieftin să scrii pe un site, poate să fie un pic mai scump să-ți produci un podcast, dar nu e copleșitor, poate să fie semnificativ mai scump să produci un podcast într-un studio video și să plătești și media să cumperi ad-uri pe Facebook, Google, LinkedIn și așa mai departe să-l promovezi. Deci, preocuparea asta pentru branding și comunicarea brandului poate fi adaptată contextului și bugetului oricui. Bun. Întrebarea următoare e una pentru care și eu am un atașament emoțional puternic, și anume cum gestionezi perioade fără dispoziție de sharing sau perioade low în comunicare publică / branding și, în contrast, cum gestionezi impulsul de a posta tot timpul? Păi, eu aș zice așa că în momentul în care te uiți la procesul ăsta de branding personal ca la o activitate care este parte din muncă, nu ceva de făcut pe lângă muncă, el nu se termină niciodată. Dacă nu te uiți la asta drept, mă apuc de branding personal și bag 2 luni în asta și după aia mă aștept să văd rezultate, când ai perioade mai low în care n-ai dispoziție de sharing, n-ai energie sau altceva, fii blând cu tine, înțelege că în momentele alea nu e cazul să te chinui
Dar în momentul în care îți revine dispoziția și îți crește nivelul de energie, nu uita și de componenta asta din viața ta profesională, fie că vorbim în cazul unui om care este angajat într-o companie de a mai posta ce a mai făcut profesional, ce formări a mai făcut, la ce evenimente a mai fost și așa mai departe. În cazul cuiva care e soloprenor sau antreprenor, în a arăta publicului țintă, acelor avataruri de client, ce se mai întâmplă în viața ta. Dacă ajungi să ai o cât de cât predictibilitate în ceea ce privește felul în care lucrezi, uite, povestea de pildă Sore, asta și mi se pare un exemplu bun de dat aici, că ea când se pregătea să devină mamă, a pregătit de la videoclipuri, că la momentul ăla încă se ocupa și cu muzică, până la conținut pentru social media în avans, pentru a fi postat într-o perioadă în care toată atenția ei urma să meargă pe Erin, pe fetița ei, nu pe comunicarea în social media sau pe propriile site-uri. Deci eu cam așa aș spune, să ne uităm la asta ca la ceva ce facem cu consistență, cu claritate și cu consecvență, când avem momente mai low să fim blânzi cu noi, dar să încercăm să revenim după și să nu ne uităm la comunicarea brandului ca la ceva ce facem din când în când, ci ca la ceva ce facem ca și munca în sine. Și mai fac o completare aici și împărtășirea mea este în calitate de om care, dacă ar fi lăsat să facă exclusiv ce vrea el, n-ar exista în social media. Mm-hmm. În sensul în care eu, autentic, nu am absolut deloc o pasiune pentru a în paranteze, fotografia, în paranteze, filma, adică nici pentru a-mi filma activitățile, nici pentru a mă filma pe mine, nici pentru nimic din registrul ăsta. Și e un lucru pe care încerc să-l fac în mod intenționat pe cât de bine și de mult posibil. Dacă ar fi după mine, eu aș fi probabil inexistentă, inclusiv în Mind Architect, dacă n-ar fi o cameră îndreptată către mine, că aia e parte din job. Și un lucru pe care l-am integrat și la recomandarea colegilor noștri care se ocupă de zona de social media și parțial se intersectează cu ce ai împărtășit și despre Sore. Unul este învățarea sau construirea obiceiului ăstuia de a avea materiale de stoc care nu trebuie neapărat să fie postate într-un anumit moment, ci mai degrabă să existe în momentele în care există un pic de motivație sau inspirație pentru a fi filmate, fotografiate, scrise, în orice formă ar apărea ele. Și a doua oară e în momentele în care există ceva sau în intervalele orare în care există ceva ce ar merita, poate, pus într-o formă de conținut. Mm-hmm. Un lucru care pentru mine a fost foarte util a fost recomandarea colegei noastre, Alexandra, care a zis: știu că nu-ți place, te rog frumos, doar pune telefonul într-un colț și lasă-l să filmeze. Ce frumos! Nu trebuie să faci nimic. Efort minim, da. Da, lasă-l acolo și vedem după aia ce facem conținutul. Și pentru mine astea două lucruri sunt lucruri care au făcut o diferență, având în vedere că pentru mine mai degrabă low-ul ăsta în comunicare sau lipsa de dispoziție de sharing de care povestea persoana care ne-a întrebat e default-ul meu din lipsă de pasiune pentru zona asta. Da, eu aș mai zice o chestie aici, nu știu, poate unii oameni rezonează cu ea. Nici nu cred că e util când ne gândim la branding personal să ne gândim la o comunicare de asta ultra mega șlefuită. Că s-ar putea ca pentru unii dintre noi să nu fie nici cea mai mare bucurie și cel mai mare chef, abia aștept să mai postez ceva despre mine sau despre ce muncesc sau despre ce fac, dar să nu fie nici calvarul suprem. Și pentru cei care sunteți într-o zonă gri, eu, de exemplu, de multe ori, mie nu-mi place neapărat procesul de a le face, pentru că presupun scris sau buchiseală, lucruri de felul ăsta, dar simt frecvent nevoia să împărtășesc din ce citesc, din ce învăț. Și ideea ar fi să găsiți o metodă, că e scris, că e filmat, că e podcast, că e audio, că e video, că e un mix între ele, în care ce vă vine în mod natural să împărtășiți, că s-ar putea să vă vină în mod natural să împărtășiți cu publicurile voastre ceva,
să puteți să o faceți cât mai ușor. Exact ca în recomandarea Alexandrei către tine, Luci, pune telefonul într-un colț, dă-i play și mai vezi tu după aia ce faci cu materialul. Următoarea întrebare e una care rezonez mult cu ea și abia aștept să aflu răspunsul și mai și zic că va fi ultima întrebare pe care eu o adresez în podcastul ăsta pentru că am nevoie să vă las doar pe voi doi. Și zice așa întrebarea: cum rămâi autentic în comunicare publică fără să devii prea vulnerabil sau victimă? Foarte frumos, Dorin. În primul rând îți mulțumesc și pentru exercițiul de vulnerabilitate, de a ne spune că ești chemat la job. Da, sunt chemat în altă parte. Și îți mulțumesc că ai fost cu noi până aici. Dragilor, noi continuăm cu întrebările de la voi până le parcurgem și mulțumesc, Dorin, că ai stat cu noi până aici. Acum, legat de autenticitate, care e o temă foarte relevantă, foarte prezentă în discurs public în zilele noastre, din punctul meu de vedere e singura variantă sustenabilă de a-ți construi un brand, și anume ăla în care îl construiești la intersecția între mixul tău de talente, pasiuni, valori, motivații, aliniat cu personalitatea ta și comunici așa cum îți și vine de altfel ție să comunici natural. Și dau un exemplu foarte concret aici. Dacă eu, în mod natural, sunt o persoană mai ghidușă, mai jucăușă, mai spontană în felul în care vorbesc, ideal este să-ți și construiești comunicarea digitală sau live sau comunicarea în general în felul ăla și să găsești audiența, avatarul de client, publicul țintă, care rezonează cu genul ăla de comunicare. Pentru că dacă eu, de exemplu, mi-aș da seama că pentru, nu știu, a intra în bunele grații ale profesorilor universitari trebuie să vorbesc foarte didactic, pedant și academic, eu nu sunt așa, în mod natural. Și atunci ar fi un chin și un efort colosal pentru mine să întrupez în fiecare zi în construcția de brand personal ceva ce eu, în mod natural, nu sunt, decât să spun, băi, ok, poate că publicul ăsta nu e tocmai aliniat cu ce pot eu să livrez, cu cine sunt și ce pot eu să livrez, hai să văd dacă pentru cine sunt și ce pot eu să livrez, există un public dispus să converseze, respectiv să facă comerț cu mine. Acum, specific legat de vulnerabilitate și de victimizare, eu cred că autodezvăluirea în comunicare publică e utilă și în Mind Architect am făcut-o cât am putut de mult și în unele momente un pic prea mult. Pentru mine a fost o lecție asta, de pildă, să încerc în ce privește viața mea personală să nu las publicul cu care am conversații profesionale atât de mult în intimitatea mea, dar am învățat-o the hard way, cumva trecând prin momente în care mi-aș fi dorit să-mi fac viața personală mai puțin publică. Așa că cred că e o conversație pe care trebuie să o purtăm cu noi înșine. Dacă, de exemplu, suntem profesioniști care lucrăm în spațiul ăsta de sănătate psihică, relații de cuplu, coaching, psihoterapie și așa mai departe, una e dacă eu postez ce citesc din cărți despre relații și ocazional împărtășesc și despre experiența mea, din când în când. Alta este, cum am văzut de altfel și eu nu recomand abordarea asta, îmi construiesc un canal sau o pagină în care eu împreună cu partenera sau partenerul de relație postez din viața noastră și am de fapt un canal despre viața noastră, e un fel de Big Brother așa despre viața noastră, cu ocazionale inserturi științifice sau educaționale sau lucruri de felul ăsta. Deci, din punctul meu de vedere, trebuie să vedeți cât de confortabil sunteți să trăiți în public. Eu nu cred că este cea mai sănătoasă sau sustenabilă variantă, pentru că invariabil veți trăi momente în care ce trăiți în plan personal nu va fi perfect aliniat cu ce aveți nevoie să învețe publicul vostru țintă în plan profesional. Sintetizând, cred că autenticitatea e foarte importantă, dar cu echilibru, cu armonizare între cât de mult stau în vulnerabilitate și de la ce punct încolo autodezvăluirea și vulnerabilitatea încep să îmi transforme brandul personal și canalele de comunicare într-un fel de reality show cu mici inserturi profesionale. Mm-hmm. Și aici mai vin cu un gând, Paul, și anume că a comunica public într-o manieră autentică sau ca brandul nostru, fie el personal sau de organizație, de firmă, de
proiect să comunice autentic nu e același lucru cu a face publice cele mai Intime. și detaliate lucruri despre viața noastră interioară sau personală. Exact. Și uite, în sensul ăsta, Paul, mai vin cu următoarea întrebare și anume cum reducem gap-ul dintre realitate și imaginea publică și idealizarea care poate să vină de acolo. Uite, mie aici mi se pare că merită urmărit Dragoș Buții sau Buzii, nu știu cum se pronunță, cred că Buții. Dragoș, cred că e în toate canalele, și în Instagram, și în TikTok, și în altele, dragoș.buzzi sau așa ceva. Da, așa e. Și Dragoș mi se pare că a obținut toată tracțiunea publică pe care o are, fiind foarte, foarte autentic și arătând foarte pe bune cum e viața de fapt. Într-o oarecare măsură, cred că și Alina Aluziva a făcut asta, dacă mă gândesc la branduri personale, și ea povestește împreună cu soțul ei, cu Adi, și când e nasol să ai copii, de exemplu, și să-i duci la școală și când ai zile proaste și e greu, și arată și când e mișto și cum e viața frumoasă și bună în familie. Deci, cred că oamenii, mai ales în perioada asta, poate să fie un diferențiator în comunicare dacă arăți și părțile mai puțin frumoase și plăcute. Aici cred că ține și de volumul de comunicare pe care ești dispus să-l faci, pentru că sunt oameni care și-au construit branduri personale având relativ puține postări, dar alea foarte consistente, cu multă valoare, și persoane care cumva postează puțin spre deloc din viața lor și foarte mult focus pe munca lor. Uite, dacă mă gândesc la Cristi Lupșa, de exemplu, de la Decât o revistă și ulterior Power of Storytelling și ce mai face Cristi, la Cristi e foarte clar că e despre scris și storytelling și puterea cuvintelor, dar nu povestește, nu postează, nu se arată atât de mult pe el ca persoană în spațiu public. Și atunci e și modelul ăsta. Sunt pe de altă parte persoane cum e Dragoș, de exemplu, care, deși e profesor la Entrepreneurship Academy, nu știe exact ce predă, a construit tot brandul lui personal în jurul autenticității, viață de familie, cum e chestia asta pe bune, cu bune și cu rele, cu momente faine, cu momente mai puțin faine. Dar Dragoș e foarte autentic în asta, că și când ne-am văzut, nu știu, a fost o premiere la un moment dat unde am câștigat niște premii în zona asta de influencing și de media, și l-am văzut vorbind pe scenă, unde, la fel de autentic ca și în reel-urile pe care le face sau materialele video, a zis: eu am super mare emoții, am fost căcat, îmi cer scuze pentru cuvinte înainte de a vorbi aici, am fost super panicat, am venit, sunt încă super panicat, adică n-a fost o diferență între el pe scenă versus el în reel-uri versus el în viața reală. Și asta mi se pare că e ceva ce noi prețuim în lumea în care trăim din ce în ce mai mult. Bun. Ajungem către ultimul sfert din întrebare, așa, ca să știți voi pe unde suntem, și următoarea întrebare este: cum face să iasă în față și omul din spate? Ce frumos! Asta mulțumim Cristianei că ne-a trimis întrebarea asta. Întrebarea asta cred că mai poartă odată cu ea o temă de reflexie, și anume dacă omul din spate chiar vrea să iasă în față. Cred că trebuie să ne întrebăm și asta, dar dacă vrea... Presupunem că persoana care ne-a întrebat se găsește în această situație și vrea. Exact. Dacă vrea, cred că procesul este același. Și anume să mă gândesc pentru ce vreau eu să fiu cunoscut, deci ajungem iară la TPVM, ajungem la poziționare din tot teritoriul pe care l-aș putea ocupa în mintea oamenilor, care e teritoriul pe care îmi doresc să-l ocup și în mintea căror oameni, care e publicul meu țintă, care sunt avatarurile, apoi cum vreau și cum pot să mă diferențiez, produs, hard, soft, primul, ultimul, cel mai bun, cel mai tânăr, cel mai cumva, și apoi comunicarea cu claritate, cu consistență și cu consecvență. Și mi se pare că pe măsură ce o facem o să ne și dăm seama. Aici chiar sunt curios și de inputul tău, dacă vrei să împărtășești. Că uite, tu ai intrat în podcast mai întâi punând cu precădere întrebări și în ultimii 4 ani ai început să ai seriile tale, ai început să ai, nu știu, perspectivele tale personale despre ce și cum vorbești, ai început să ai din ce în ce mai multă autonomie, claritate, ți-ai pornit și site-ul tău, lucru despre care ai împărtășit în sezonul 8 și poate povestești mai mult tu.
Da, eu aici aș completa cu, la fel, pornind de la presupunerea că persoana care ne-a pus întrebare în situația asta și vrea să iasă în față, dacă ne uităm la o face în interiorul proiectului sau proiectelor din care facem parte, cred că mai e important și să ne asigurăm că suntem în medii care ne permit asta și că cerem în mod specific lucrul ăsta, că punem nevoia pe masă. Și aici tu știi că noi doi specific am avut conversații din astea. Pentru mine fiecare moment în care mi-a fost clar că îmi doresc ceva anume, că îmi doresc o nouă direcție sau un nou spațiu de dezvoltare, a venit cu o cerere specifică în sensul ăsta. Deci proiecte, organizații în care avem loc să ieșim în față, să putem să fim vizibili, respectiv a cere în mod concret asta. Și ultimul lucru pe care l-aș pune eu pe listă este cel pe care îl spuneam și la începutul episodului, și anume să ne fie clar care sunt lucrurile care ne diferențiază pe noi ca indivizi, ca profesioniști, chiar și în contextul proiectului eluia, pentru că asta, cel puțin din experiența mea, face să fie foarte clar și de ce anume și cu ce anume ies eu specific în față. Care e lucru care inclusiv în acest proiect în care lucrăm la ceva comun, mă face pe mine să am o voce distinctă de a celorlalți. Și îmi place foarte mult că ai zis și asta cu să ceară. S-ar putea să fie în medii în care să aibă ocazia să iasă mai mult în față și dacă ai claritatea aia personală pe care tu în general o ai, dacă mă gândesc la tine, sau o obții, depui efort activ să o dobândești, după aia pasul următor e să ceri asta, să ceri mai multe expunere, să ceri ajutorul organizațiilor, dacă lucrezi cu mai multe. Și dau exemple foarte concrete. Uite, mă gândesc și la Vlad, la colegul nostru care se ocupă cu editare, cu producție video, care își dorește să aibă mai multe proiecte și freelance, și un lucru foarte simplu pe care poți să-l faci este să ceri, de pildă, să fii menționat în videourile pe care le produci. Da, o mențiune, un tag în social media, sau ce vorbeam mai devreme cu dacă tu, în mod natural, faci o muncă foarte bună într-un proiect, într-un context și nu se vede, pentru că poate prin natura ei o muncă care nu se vede, să ceri un credit. Majoritatea clienților sau majoritatea companiilor, majoritatea oamenilor sunt foarte disponibili să numească pe cineva cu care au avut o experiență profesională faină. Deci și asta cred că ajută foarte tare. Da. Acum, mai avem o întrebare care și pentru mine e o întrebare, Paul, așa că abia aștept să văd care e perspectiva ta, și anume, cum arată branding-ul personal și cum e diferit, specific, pentru psihologi sau persoane care lucrează în industria de ghidaj? Cred că asta e iar o întrebare, da, care ar putea fi un episod. Acum, dragilor, doar ca să știți, noi aprofundăm și intrăm mai în detaliu în lucrurile astea și în comunitatea Mind Architect cu membrii de acolo și mai ales în comunitatea de la ADN Vocațional, că acolo fix despre asta e, despre cum putem ajuta oamenii să-și construiască o carieră în jurul vocației lor. Nu vă zic asta în vreun sens comercial, abonați-vă la comunitate, dar sunt unele din întrebările astea unde n-avem cum răspunde pe scurt într-un episod de podcast, ci mai degrabă cu un expert, cu slide-uri mai în profunzime, cu mai multă cercetare, mai multă documentare înainte. Deci dacă vreți asta, să știți că există spațiile astea. Și mai sunt și comunități gratuite unde se poartă conversații de felul ăsta, gilde profesionale și așa mai departe. Acum, aș spune așa, cu cât industria din care noi facem parte este mai densă în rândul, de pildă, al coachilor, trainerilor, psihoterapeuților, psihologilor și așa mai departe, educatorilor în diferite feluri, e o competiție foarte mare. Sunt foarte mulți oameni care practică lucrurile astea și aici cred că brandingul personal pleacă tot de la a fi clar, ok, eu sunt terapeut, dar cu cine vreau să lucrez, cu cine sunt eu cel mai eficient în a lucra. Dacă răspunsul e nu știu, atunci încercați să lucrați cu toată lumea cu care puteți până vă dați seama. S-ar putea să vă dați seama în timp că sunteți mai potriviți pentru lucru cu copii sau pentru lucru cu adulți, pentru lucruri cu pacienți care suferă de tulburări de personalitate, deci zona asta mai clinică, sau
cu pacienți care sunt în linii mari funcționali. Îți vă dați seama că aveți mai mult focus pe, nu știu, lucru cu trauma sau mai mult focus pe lucru de ăsta de tip coaching, să zicem, în care ești bine și construim de la 0 la plus, nu de la minus la 0 și tot așa. Dar dincolo de claritate, care cred că e foarte, foarte importantă, apoi cred că în zonele astea contează mult diferențierea și comunicarea brandului personal. În piața de psihologi, psihoterapeuți, coach și trainer, cred că sunt mulți oameni care comunică foarte bine fără a avea neapărat substanță, fiind și piața pe care o cunosc cel mai bine. Și sunt persoane pe care le-am descoperit a fi foarte competente, inclusiv în lucrul meu personal. Vorbesc despre persoane cu care eu însumi am trecut în procese de terapie sau de lucru cu sinele, care comunică mult mai puțin decât i-ar ajuta. Și atunci nu cred că e neapărat diferit, sau dacă, Luci, tu simți vreo diferență, poți să mă întreb mai specific, dar aș spune că pașii cumva și procesul e cam același. Ce cred că e un pic aparte la psihologie, psihoterapie, coaching, training, e că astea sunt cumva niște activități profesionale în care trebuie să walk the talk, să întrupezi ce povestești. De pildă, eu de asta am luat și anul de pauză, pentru că în momentul în care eu am simțit că nu mă mai pot autoregla emoțional, că eram într-un spațiu atât de întunecat că nu mai puteam să mă autoreglez, am simțit că nu mai am legitimitate și credibilitate în a vorbi despre autoreglare emoțională sau despre gestiunea stresului, eu neputând să fac asta în cazul meu. Care e mai puțin aplicabil dacă ești mecanic auto sau programator sau altceva, unde atâta timp cât tu îți faci treaba bine, contează mai puțin cât de frumos arată site-ul tău dacă tu lucrezi bine pentru client. Deci aici cred că e un pic diferit, poate în cazul meseriilor sau carierelor, joburilor, vocațiilor în care sprijinim alți oameni, că e foarte important să fim noi exemple vii sau cât putem noi de bine în linie cu ce povestim, ce predăm, ce predicăm. Și odată ce asta e bifată, ajungem tot la poziționare, la diferențiere și la comunicarea cu claritate, cu consistență și cu consecvență. O să fiu puțin avocatul diavolului și mai pun un follow-up question la asta. Așa, te invit. Am vorbit de la începutul episodului și ai menționat tu, inclusiv în episodul anterior, faptul că Simon Squibb propune schimbarea asta de la ce vrei să te faci când o să fii mare, la ce problemă vrei să rezolvi. Mm-hmm. Ei bine, în parte din profesiile despre care vorbeai mai devreme, rezolvarea problemei nu vine de la specialist. Mm-hmm. Și atunci întrebarea mea este cum anume comunicăm în brandul personal atunci când rezolvarea problemei nu e ceva ce stă la activitatea noastră. Uite, foarte frumoasă completare. Mie aici ce-mi vine să-ți răspund este că e util să comunici mai mult despre metodă, despre abordare. Dacă, de exemplu, în psihoterapie nu vindești tu pe nimeni, sprijini oamenii în a se vindeca singuri. În coaching nu rezolvi problemele nimănui, îi sprijin pe oameni în a găsi rezolvări la problemele lor cu resursele lor, cu filtrele lor, cu ce e în ei. Dar și într-una și în alta cred că poți să comunici despre ce ai învățat tu și ți-a fost util, despre ce ai mai citit, despre ce formare ai mai făcut, despre ce ai mai înțeles nou din munca ta sau din lucrul tău. Deci mai puțin despre soluții și mai mult despre proces, despre metodă, despre cum aplici tu lucrurile pe care le întâlnesc și alți oameni drept provocări. Genul ăsta de comunicare autentică despre metodă, despre proces, despre cum îți ieși și ție cu unele din temele cu care se luptă poate și pacienții tăi. Și uite, chiar îmi vine în minte un exemplu foarte mișto. Irvin Yalom, psihoterapeutul cu numele ăsta, care, e și psihiatru, sau Gabor Mate. Mi se pare că sunt oameni în a căror comunicare nu vezi atât de mult recomandări de soluții, cât îți povestesc propria lor călătorie cu subiectul, sau Mark Lewis, cu care la momentul la care veți urmări episodul ăsta, noi s-ar putea să avem deja un episod publicat, e cel care a scris Biology of Desire. Dar o altă carte publicată de Mark Lewis, care este neurocercetător și psihoterapeut, este despre propria lui luptă cu adicțiile. Și atunci cred că astea sunt mijloace foarte bune de a
ilustra, de a arăta, de a, proba competență și relații pozitive și consecvență, fără să dai soluții care, exact cum spui tu, Luci, în unele meserii sunt niște lucruri pe care oamenii le găsesc în ei, nu în tine. Mulțumesc tare mult! Dacă ai și tu alte completări, apropo de asistență socială, de pasiunile sau preocupările tale, please. Nu, în momentul ăsta la întrebarea asta nu am. Okidoc. Bun. Ultima turnantă. Mai am două. Ia să vedem. Una este, și dau și un pic de context mai amplu, în cazul unui antreprenor, de fapt aici vorbim despre branding personal, în cazul unui antreprenor care ne povestește că muncește foarte mult, e într-un punct în care are un business mic, vrea să creeze brand personal, dar în contextul ăsta în care crește business-ul și muncește foarte, foarte mult și spune că se confruntă cu un drum spre burnout, nu simte că are spațiu pentru a se mai relaxa destul cât să facă poziționare, diferențiere și tot ce am vorbit noi episodul ăsta. Dacă suntem în situația asta, care ar fi niște pași pe care să-i facem înainte să ajungem să ne apucăm să lucrăm la brandul personal? Păi, cu siguranță, primul pas este să ne recuperăm bugetul de energie. Dacă suntem în spațiul ăsta de epuizare, burnout, copleșire, ăsta e un spațiu din care nici interacțiunile noastre nu vor fi cele mai bune, nici încrederea în noi, nici inițiativa, no. În momentul în care un sistem nervos e epuizat, toate funcțiile astea foarte energofage prefrontale încep să slăbească, odată cu ele începe să scadă și motivația, e dereglată funcționarea a diferite sisteme de neurotransmițători, de la dopamină, la adrenalină, la serotonină și ți-e mai greu să te reglezi, ți-e mai greu să te odihnești. Deci, înainte de a mă preocupa cum arată percepția celorlalți despre mine, apropo de definiția cu care am început episodul, de departe prioritatea zero e să te recuperezi. Recomand încă o dată cu iubire sezonul 10, în care am povestit despre propria mea experiență cu epuizarea și cum în momentul ăla am avut nevoie să mă extrag un pic din propria firmă, din propria activitate, din propriile sisteme pe care le-am construit, pentru că în absența regenerării nu puteam decât să prăbușesc tot sistemul. Nu cred că aveam ce altceva să fac și implicit aș fi adus de servicii puternice și propriului brand personal. No. Un trainer care predă despre autoreglare sau gestiunea stresului care nu se mai poate autoregla, sau un om care vorbește despre comunicare constructivă care nu mai era capabil să comunice constructiv, mi se pare cumva și logic, dar și un gest așa de grijă față de sine, de higienă personală, să te preocupi mai întâi de ce e în interior și după ce e în interior e stabil, măcar stabil dacă nu bine, apoi să mai muți focusul și în exterior. Și nu știu dacă, Luci, are sens să zic mai mult de atât. Aici că am mai povestit noi și în episodul despre antreprenoriat și poate le punem și aici, că sunt multe resurse în Mind Architect și gratuite și pentru abonați despre gestiunea stresului, strategii de a crește reziliența, strategii de recuperare după stres, inclusiv perspectiva personală din sezonul 10. Așa vom face. O să lăsăm recomandări de resurse care există deja pe subiectele astea și pe care cred că e util să le vizitați sau chiar și revizitați dacă ați mai trecut prin ele, că e destul de multă informație acolo. Ultima întrebare pe care o avem pentru episodul ăsta, Paul, e una care zic eu că ne deschide și o poartă către alt episod. Către alt episod și cum ne folosim eficient de resurse din jurul nostru pentru branding personal în următoarea perioadă, și anume care sunt moduri de aplicare a inteligenței artificiale în procesele de branding personal pe care le-ai explorat până în momentul ăsta și care crezi că pot fi utile. Băi, cel mai util lucru explorat până în momentul ăsta sunt două, de fapt. Cel mai util este în procesul de clarificare, deci ăsta de a-ți da seama cine ești și despre ce vrei să fii profesional, ca apoi să-ți fie limpede ce brand vrei să construiești, despre ce vrei să fie percepțiile. Aici recomand cursul ADN Vocațional de pe adnvocațional.ro, unde sunt 14 ore cu recomandări de teste, de evaluări, de materiale care ajută la clarificarea personală
plus prompturile pentru AI-ul tău preferat, că vrei să le folosești cu ChatGPT sau cu Gemini sau Claude sau Anthropic sau orice altceva, care te ajută să te lămurești. Dacă sunteți în procesul de contemplare, am stabilit că înainte de a comunica public, înainte de a pune cărămizi în a construi o percepție în mintea altora despre noi, e bine să ne fie clar ce fel de clădire vrem să construim. Deci la asta AI-ul mi se pare extraordinar de util și noi înșine în echipă am testat prompturile pe care le recomandăm celor care vor să facă cursul ADN vocațional și am descoperit cu bucurie că ce am reușit noi să facem profesional și drumurile pe care ni le-am croit în cazul unora dintre noi în ultimii 20 de ani au fost cam foarte în linie cu ce ne-a recomandat și AI-ul, dându-i datele de intrare cu ce puncte forte avem, ce pasiuni, ce valori, ce motivații și ce trăsături de personalitate. Și vă spunem asta în ideea în care chiar funcționează. Deci în procesul de clarificare AI e o bijuterie. Pentru membrii comunității ADN Vocațional, dacă alegeți să veniți cu noi și acolo să construim împreună cariere în jurul vocației, noi am antrenat un custom GPT care să vă servească drept coach vocațional și de carieră, deci știm că merge și că e foarte folositor AI-ul în procesul ăsta. Un al doilea loc unde cred că e o bijuterie este în procesul de marketing și comunicare a brandului. Deci, pe de o parte, în definire, în procesul de clarificare personală, dar AI-ul cred că mai este o bijuterie absolută și în procesul de pildă de brainstorming legat de nume, canale de comunicare, produse și, în general, la ce ține de marketing și de comunicare, cu o mențiune importantă. Dacă vorbim că brandul trebuie să fie autentic construit pe cine și ce sunteți voi, și dacă folosiți AI, plecați mereu de la procesul de a vă cunoaște, fie că faceți un custom project în ChatGPT și după aia în custom projectul ăla brainstormați despre cum ar putea să vă ajute în comunicarea brandului, despre campanii, despre newsletter. Dar e important să nu vă pierdeți tonul personal și autenticitatea folosind AI-ul la copywriting sau la alte procese unde într-adevăr e fascinant cât de repede îți generează lucruri, dar o să-ți genereze lucruri care nu se simt și nu miros a fi neapărat a tine, decât dacă depui efort și investești timp în a ajuta AI-ul respectiv să te cunoască și să-ți învețe tonul vocii, să-ți învețe preocupările, să-ți învețe energia, să-ți înțeleagă publicul țintă, caz în care, chit că folosim AI, tot este foarte valoros, pentru că e o muncă pe care de altfel ați fi putut să o faceți cu un mentor sau cu un coach sau cu un consilier și așa o puteți face cu cineva cu care puteți să conversați digital, pe telefon sau pe laptop sau la munte, la mare, la birou sau oricând vă e la îndemână. Deci, clar e util în procesul de clarificare personală și mai e util în procesul de a vă construi site, logo, alege paletă cromatică, în linie cu publicul țintă, în linie cu interesele voastre, în a se gândi la pachete, la prețuri. De exemplu, mai poate fi foarte bun, eu mi-aș fi dorit din suflet să existe un tool, o unealtă cu care să pot să fac cercetare de piață când am pornit în training și să văd la ce preț aș putea să vând un bilet la un curs de public speaking din media pieței din România. Sau cu cât aș putea să vând o zi de curs către o organizație, un curs personalizat către o echipă dintr-o companie și să am niște puncte de reper cât de cât clare, să-mi dau seama, vând cu 300 de euro, cu 700, cu 1000, cu 300 de lei. Ori acum genul ăsta de cercetare poate fi făcută și cu ajutorul AI-ului, unde iară mi se pare foarte, foarte util. Și în procesul de comunicare aș mai adăuga, Paul, că mai e foarte util la ușura munca de structurare a comunicării. Poți să dezvolți un pic, să înțeleagă oamenii? Da. Mă gândesc, de exemplu, la canalele borrowed, la social media și la recomandări de frecvență, tipuri de materiale care să fie postate, felul în care să alternăm între materiale care vizează vânzarea și materiale informative, educaționale sau depinde din ce fel de domeniu facem noi parte, astfel încât să ne permită ca apoi, apropo de ce spuneai tu și de componenta umană și autenticitate, să putem să umplem vasul ăla cu conținutul care e relevant și autentic al nostru.
dar cu eficientizarea efortului de a ne gândi cum să le mixăm și cât de des să postăm și de câte ori să zicem despre produs. Și cu acestea fiind spuse, îți mulțumesc că din 3 apostoli câți eram la început, am rămas 2, dar am rămas până la final. Oameni buni, dacă ne-ați ascultat până aici, vă mulțumesc. Dacă ați făcut-o pe bucăți, vă mulțumesc și mai mult că n-ați abandonat tema. Cred că fie că veți vrea să rămâneți într-un rol de angajat sau soloprenor sau antreprenor sau intraprenor, subiectul ăsta al brandingului personal este la fel de relevant cum era acum 20 de ani, poate în epoca AI și în epoca asta digitală e și mai relevant. Merită să vă preocupați proactiv de cum îl construim, de ce o facem, cum facem asta, unde îl comunicăm și sperăm tare de tot ca episodul ăsta să vă fie tovarăș de drum, să puteți revizita ideile din el ori de câte ori aveți nevoie. Aveți resurse mai jos în descrierea episodului, fie că ați urmărit pe YouTube, pe Spotify sau în alte platforme și să aveți por la treabă, să reușiți să vă construiți un brand cât mai aliniat cu voi, care să vă aducă și sens și satisfacție vouă și să fie cât mai util ce le oferiți și celor care v-ați hotărât că vă sunt public țintă. Vă îmbrățișăm și ne auzim vinerea viitoare. Mulțumim! Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devino și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.